Salut! Eu sunt Dragoș de la Cel.ro, iar astăzi îți prezint Galaxy J2, modelul din 2018, sau ați putea să-l vedeți și sub numele de Galaxy J2 Pro. Ei bine, având în vedere că este un telefon de buget, nu știu ce Pro ar putea să fie, dar hai să ne uităm în primul rând pe cutie. Super AMOLED, 8 megapixel camera de pe spate cu 5 megapixel camera de pe față și cred că Samsung au rămas fără nume sau fără detalii pe care să le scrie pe cutie. Modern and sleek design. Serios, Samsung? Dar, cu toate acestea, avem conectivitate 4G, un procesor quad-core la 1,4 GHz, 16 GB memorie internă și, cum am spus, Super AMOLED. Haideți să-l desfacem să vedem ce găsim înăuntru. Dar înainte de toate, nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a fi la curent cu cele mai noi prezentări. Ok, am desfăcut cutia pe care am desfăcut-o pe dos, să las să stau o parte. Pentru început avem telefonul într-o folie de plastic, am să-l las deoparte. Haideți să deschidem cutia, să vedem ce găsim înăuntru. Avem așa, o pereche de căști cu microfon și jack, foarte drăguț. Aici avem un cablu de alimentare și transfer date USB, micro USB. O baterie detașabilă în 2018. Și aici avem încărcătorul, care este de 5V 1A. E bine, pot să spui că e un încărcător la fel de bun ca cel de la Apple. Sincer, mie chiar îmi face plăcere acțiunea asta. Mi-am aminte de când eram mic, deschideam telefoane ca să le schimb cartela, să mai pun copiuțe, să mai ascund hârtiuțe și alte nebunii. Ok. Bun, am să pornesc telefonul, am să-l setez și am să revin imediat cu detalii despre software, ce găsim înăuntru, niște teste sintetice. Am pornit telefonul și l-am setat. Haideți să vorbim puțin și despre specificațiile acestuia. Pentru început, pe față avem un ecran Super AMOLED cu o rezoluție de 540 de pixeli pe 960 de pixeli, o diagonală de 5,5 și o densitate de 220 de pixeli per inch. În partea de sus a telefonului avem difuzorul pentru apeluri, un blitz LED, senzorul de proximitate și lumină și camera de 5 megapixeli cu f2.2. În partea de jos a telefonului avem butonul fizic pentru Home și butoanele tactile pentru Back și aplicații recente. Pe rama din stânga avem butoanele de volum, iar pe cea din dreapta butonul de Power. Pe partea superioară avem doar jack-ul 3.5 pentru căști și conectivitate audio, iar în partea de jos mufa tip micro USB pentru transfer date și încărcare și microfonul principal. Pe partea din spate avem camera principală de 8 megapixeli și f2.2 alături de blitzul LED, iar în partea din dreapta avem grila difuzorului. Dacă desfacem capacul, care este de plastic, trebuie să menționez că și rama este tot de plastic, avem aici slotul pentru cardul microSD, cele două sloturi pentru SIM-uri și, în ultimul rând, bateria detașabilă, ce are 2600 de mAh. Telefonul rulează sistemul de operare Android 7.1.1, nume de cod Nougat și versiunea Samsung Experience 8.5. Înăuntru găsim un procesor quad-core Snapdragon 425 împreună cu acceleratorul grafic Adreno 308, 1,5 GB memorie RAM și 16 GB memorie de stocare. Pentru cei curioși am făcut și cele două teste sintetice, iar în AnTuTu Benchmark am scos 42.951 de puncte, în timp ce în Geekbench 4 631 de puncte în single core și 1843 de puncte în multicore. Haideți să ne uităm puțin și la aplicația de cameră. Imediat cum o deschidem, avem aici butonul pentru filmat, butonul pentru captat și, bineînțeles, pentru galerie. Aici este butonul ce îmi schimbă de pe camera selfie pe camera principală. Aici avem Full View, adică mi-arată imaginea pe tot ecranul. Setările pentru blitz, iar aici setările avansate. 4x3 8 megapixeli, în timp ce rezoluția video este Full HD 1080p. Același lucru se întâmplă și cu camera de pe față, însă rezoluția acesteia este de 5 megapixeli.
La capitolul fotografie nu stăm foarte rău. Cei 8 megapixeli ai camerei principale s-au descurcat decent în lumină bună, iar camera a reușit să prindă detalii neașteptate pentru un astfel de telefon. Cu toate acestea, deschiderea diafragmei f2.2 nu este suficientă pentru cadre întunecate, iar când lumina este puțină, granulația crește considerabil, iar imaginea nu mai este atât de detaliată. Camera de selfie-uri are o rezoluție de 5 megapixeli și o deschidere de f2.2. Calitatea pozelor nu m-a uimit, însă camera este suficientă pentru un apel video. La capitolul gaming, din păcate nu ne-am putut juca PUBG din cauza unei erori de download de pe Play Store. Același lucru s-a întâmplat cu absolut orice are mai mult de 500 de mega. Cu toate acestea, este posibil să fie o eroare software și să fie remediată cât de curând. Chiar și așa, am putut să mă joc jocuri gen Candy Crush Saga sau Geometry Dash fără absolut nicio problemă. Mai degrabă, orice alt joc ce nu necesită resurse foarte multe. Ca o alternativă la acest telefon, ai putea alege J3 din 2017, ce are o rezoluție puțin mai mare și puțin mai mult RAM, sau Huawei P9 Lite Mini, ce are o baterie mai mare și o interfață diferită. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, iar până data viitoare nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețul actualizat. Seară faină!